Mă simțiți, mă, muzica. Hai să simți muzica. Feel the house, the rit behind your ear. Special guest, Inside my brain. Să vezi ce are lui gagică ta, prostule. Veni bă mai încoacă, Auzi? vine mașina de Ce-ai mințit-o, mă? Ce-ai mințit-o? Că ești la Fetești? A, fugi? Ce ai zis, că ești la Fetești? Mai păcăle volanjul cu pici. Navi, da. Te-am păcălit, a? Da, poate gagica nu o să creadă că ești tu, uite. www.tedmice.ro Să se vadă cât mai coloana. Trebuie să prindem coloana așa, în mașini. E lungă. E lungă, nu se vede. Stai puțin, cât e ceasul? Ceasul? Da. 4. Hai să avem așa o amintire. Ce ai zis lui gagica ta? Stai mă, filmează și pe tine mă, băule. Ce? Ne băgăm oamenii prin plan.